Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. Mulțumesc lui Dumnezeu că acest weekend am putut să mă întorc în România după ce am fost plecat ceva timp. Îi mulțumesc lui că el a fost bun, totul a fost bine, deși eu aveam, mă îngrijoram pentru una, alta și așa mai departe. În această perioadă de criză se anulează mulți zbor și așa mai departe. Multe lucruri, în fine. Dar totul a fost interesant. De când călătoresc, cred că e prima dată unde, ca să zic așa, totul a fost perfect. Până când te duci să aștepți bagajele, nu le aștept, te așteaptă acolo. Deci totul a fost perfect. Îi mulțumesc lui Dumnezeu. Père, merci pour ce voyage. Tu m'as béni et tu étais avec moi. Et tu m'as gardé. Sunt bucuros pentru asta. Și da, e un fel de mărturie interesant. În vremea de pace, am călătorit, a fost ok, dar în vremea de criză, Dumnezeu a avut, am văzut mâna lui că a fost mai bine decât în vremea de pace. Și e foarte interesant. Și Dumnezeu este așa puternic că uneori poate să-ți dea un belșug în timpul foametei, care nu l-aveai când nu era foamete. Da. Referința va dovedi din Sarepta. Astăzi, sau e o nouă săptămână, și credeam că o să închei cu această parte ascunsă a autoritatea cuvintelor, sau puterea cuvintelor, această parte discretă. Credeam că termin și săptămâna asta continuăm, dar se pare că sunt multe lucruri care nu am atins și care cred că ar trebui să vorbesc despre ele, deși în același timp sunt lucrurile care sunt mai așa, reticent așa să vorbesc despre ele, mai ales în fața mai multe persoane. Sunt lucruri care prefer să le vorbesc unde sunt 3, 4, 5 persoane, dar care cât de cât le cunosc, dar în același timp realizez că Domnul Iisus vine curând și nu mai e mult timp. Și atunci chiar și unele lucruri care în mod obișnuit nu le spun, să zic așa, între ghilimele, în public. Le voi spune pentru că poate va ajuta pe cineva. Poate va ajuta pe cineva. Din nou, studiem cartea Esterei, dar de fapt studiem împărația trecând prin cartea Esterei. Noul Ierusalim va avea 12 gates, cum zici, 12 porți. Da. Același cetate, dar 12 porți. Deci dacă intri pe poartă numărul, hai să zic numărul 1, ai intrat în cetate. Dacă intri în poartă numărul 6, ai intrat în cetate. Dar cu siguranță locul unde te afli e diferit. Dacă ai intrat la poartă 1, ești într-o anumită zonă din cetate. Dacă ai intrat la poartă 6, ești în cetate, dar într-o anumită zonă. Dar ai intrat în cetate. Fiecare carte din Scriptură poate fi o poartă unde intrăm pentru a studia împărația lui Dumnezeu. La fel cum Filip, când s-a întâlnit cu Etiopian, nu i-a zis, hai să citim o altă carte. Nu, zice, ok, ce citești? Isaia, care pasaj? Acesta. Și Biblia zice, plecând de acel pasaj, i-a propovăduit pe Domnul Iisus. Pentru că orice text, orice întâmplare din Scriptură poate să fie o ușă, o poartă pentru a propovădui Domnul Iisus. Că totul în Scriptură este despre El. Deci,
De aceea uneori o să vorbesc lucrurile care de fapt se întâmpla deja, cu siguranță ai văzut asta, care n-au legătură direct cu Esther, dar au legătură direct cu împărație. Esther e doar o poartă prin care intru ca să ajung la împărație sau la lucrurile care se întâmplă într-o împărație. Ok. Deci săptămâna trecută am văzut, a terminat cu îngerul Domnului tabarește în jurul celor care se tem de el și scapă din primejdie. Am văzut acel exemplu cu Elisei care este înconjurat cu niște care și cai de foc. Astăzi aș vrea din nou să vedem în detaliu ce se întâmplă cu Elisei. Ca apoi să explic, să vedem un lucru asemănător. Vezi, marturia două. Un lucru este stabilit când deja sunt două care marturisesc. Deci astăzi va fi prima marturie a unei, hai să numesc asta, unei legi în împărație, unui principiu. În Vechiul Testament găsim asta. În Nou Testament, apoi să mergem în Nou Testament. Să vedem același principiu care se întâmplă, ca să înțelegi că este un concept al împărației. Nu se întâmplă doar în două locuri, dar există în două locuri sau se întâmplă și în alte locuri, dar sunt mai discret, așa, dar sunt două locuri unde este așa, foarte evident. O să încep cu Elisei. Dar apoi să mergem în Nou Testament să-ți arăt acest lucru. Pentru că este important să deosebim lucrurile. Să nu le punem toți în același oală. De exemplu, îți pun întrebarea aceasta. Nu o să răspund, dar îți pun această întrebare. A fi plin de Duhul Sfânt și a fi îmbrăcat de puterea Duhului Sfânt e același lucru. Pentru unii e tot unul. Că zici plin de Duhul Sfânt, că zici plin de puterea Duhului Sfânt, pentru unii e tot unul. Bine, ți-am dat deja ce gândesc eu despre asta, zi gândesc asta. Nu e tot unul. E un lucru să fii plin de Duhul Sfânt. E altceva să fii îmbrăcat cu puterea Duhului Sfânt. Sunt două lucruri diferite. Și o să-ți arăt asta în Scriptură. Cel mai ușor este să punem ambele în același sac. Dar când punem ambele în același sac, o să ajungem în anumite, cum numesc eu, anumite impas. Adică anumite locuri unde nu mai putem merge mai departe sau explica anumite lucruri din Scriptură. Când punem totul în același sac. Deci este important să deosebim lucrurile. A fi plin de Duhul Sfânt e una. A fi îmbrăcat de puterea Duhului Sfânt e alta. Ok, o să citești în Scriptură, nu o să las asta în suspens, o să-ți arăt că oamenii astăzi, răbdare nu este neapărat punctul nostru forte în societatea modernă. Hai să-ți arăt ceva. Luca 4 zice așa. Luca 4:1. Iisus, plin de Duhul Sfânt, s-a întors de la Iordan și a fost dus de Duhul în pustie, unde a fost ispitit de diavol timp de 40 de zile. Deci Dumnezeu te duce în un loc 40 de zile, e cu un scop. Nu este o plimbare. Ok? Deci, care este scopul? Zice acolo este ispitit.
și avem ispitele cele 3 ispite, dar la sfârșit se spune așa, la versetul 14 zice, Iisus, plin de puterea Duhului, s-a întors în Galileea și i s-a dus vestea în tot ținutul din prejur. S-a dus plin de Duhul Sfânt, s-a întors plin de puterea Duhul Sfânt, sau alte versiuni spun, îmbrăcat cu puterea Duhul Sfânt. Omul care se întoarce acum nu este același omul care a plecat. Și dovada, ți se spune așa, s-a întors plin de puterea Duhului Sfânt și s-a dus vestea. De ce nu i s-a dus vestea înainte? Pentru că acum când s-a întors cu puterea Duhului Sfânt, începe să facă lucruri care nu le facea înainte. De aceea i s-a dus vestea. Ți amintești că am vorbit de faptul că Domnul Iisus multe lucruri, deși este Dumnezeu, dar unii poate au înțeles că nu, sau nu știu ce au înțeles, în fine. Dar am zis foarte clar, dar multe lucruri le-a făcut ca și eu. Deși este Dumnezeu. Dumnezeu printre noi, Emmanuel. Dar multe lucruri le-a făcut ca și eu. Asta e un exemplu. De exemplu, când Domnul Iisus spune la farisei, înainte să fie Avram, eu sunt, când spune asta în Ioan, știm că acolo nu vorbește partea umană a lui Iisus. Partea de om. De ce? Pentru că dacă vorbea omul Iisus, nu avea cum să spună asta, pentru că el, omul Iisus, s-a născut după Avram. Dar când spune, înainte să fie Avram, eu sunt, e clar că e Dumnezeu din el care vorbește. Eu sunt. Ceea ce Dumnezeu a spus lui Moise, când Moise a zis, ce o să spun la copiii Israel, cum se cheamă cel care ți s-a apărut, el zice, du-te și spune-le, eu sunt, m-a trimis la voi. Deci când Domnul Iisus spune, înainte să fie Avram, eu sunt, e Dumnezeu din el care vorbește. Dar aici, când se spune, s-a dus în pustie, plin de Duhul Sfânt, s-a întors, plin de puterea Duhului, asta e omul Iisus. De ce? Pentru că Dumnezeu nu are cum să aibă ceva acum care nu a avut înainte. De aceea se spune despre Dumnezeu, este neschimbat. Dumnezeu n-are cum să aibă o cunoștință acum care nu avea înainte. Dumnezeu n-are cum să aibă o putere acum care nu avea înainte. Deci aici e omul Iisus, care s-a dus plin de Duhul Sfânt, dar s-a întors plin de puterea Duhul Sfânt. Când era doar plin de Duhul Sfânt, nu facea ce a făcut când a început să fie plin de puterea Duhul Sfânt. Iar la versetul 18, acest lucru este confirmat din nou, zice așa, Duhul Domnului este peste mine, pentru că m-a uns să vestesc săracilor Evanghelie, m-a trimis să tămăduiesc pe cei cu inima zdrobită, să propovădesc robilor de război slobozirea și orbilor capătarea vederii, să dau drumul celor apăsat. Deci el zice clar, trebuie că Duhul Domnului să fie peste mine ca să fac lucrurile acestea. Dar zice așa, și să vestesc un an de îndurat Domnului, nu m-a închis cartea și apoi a dat îngrijorătorului, a șezut tot ce se aflau în sinagogă, aveau privire preuniți spre el. Atunci a început să le spună, astăzi s-au împlinit cuvintele acestea din Scriptura pe care le-ați auzit. Deci a existat un moment când a fost uns de putere pentru a face tot ce a făcut. Nu a fost de la naștere. De la naștere e Iisus, de la naștere e Emmanuel, Dumnezeu printre noi. Dar de la naștere nu deschide ochii orbilor. A trebuit să fie un moment specific.
unde a zis, acum s-a împlinit, Duhul Domnului este peste mine, puterea Duhului este peste el. S-a întâmplat când? Când s-a întors din pustie. Și aici n-are cum, nu e partea dumnezeiască din el, deci repet, Dumnezeu n-are cum să aibă putere acum care nu avea înainte, pentru că Dumnezeu este neschimbat. Aici este Iisus omul, care este uns. Deci este un lucru să fii plin de Duh, este altceva să fii plin de puterea Duhului. Ok. Dar e o legătură. De ce am citit acest text? O să ne întoarcem la acest text, dar acum o să ne întoarcem la un text, la textul, la viața lui Elisei și apoi ne întoarcem la acest text. O să vezi de ce toate aceste lucruri au legătură. Dar azi dimineață o să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze și roagă-te pentru mine, Dumnezeu să dă înțelepciune să vorbesc cum trebuie să vorbesc, să fiu înțeles. Vorbim acum de lucrurile nu neapărat complicate, dar totuși sunt lucruri dacă nu ești atent, de exemplu, adică faci mai multe lucruri timp ce ascult, la un moment dat s-ar putea să crezi că am spus exact opusul la ce am zis. Deci, te rog să ascult cu atenție. Ok, Dumnezeu să te binecuvinteze. Cu ajutorul lui Dumnezeu continuăm.